Am o oră liberă în care am să rezolv această drăguță de problemă. Pe scurt, trebuie neapărat loc în care să puneți nodurile. Paint va fi ajutorul meu, foaia de hârtie și cu pixul al vostru. Luăm frumos o schiță, nu contează, poate să fie cea mai urâtă schiță de pe planeta asta. Pe voi nu asta vă interesează. Vă interesează să știți unde vă sunt nodurile. Și aia e mult mai important decât frumusețea unei schițe. Nodurile noastre se vor intitula, nodurile, key point-urile, se vor intitula așa. Și cu asta. De ce? Hai să vă explic. Ca linia asta să știe că e din punctul ăsta până în punctul ăsta, trebuie să existe cele două puncte. Ca forța asta să știe unde este, trebuie să existe punctul ăsta. Ca linia asta de 15 mm să știe că este de 15 mm și că este de aici până aici, trebuie să știe cele două puncte. De aici până aici 20, de aici 15, de aici 15. În cazul meu, în care lăul este 100. Toată lumea a avut o lungime diferită, la mine s-a nimerit să fie 100 și să-mi fie foarte simple calculele. Voi s-ar putea să aveți 270, 130, 70, altele. Nu se știe. De asemenea și secțiunea o să fie diferită, dar măcar toată lumea are pătrat și toată lumea are maxim 10 kN. Ceea ce e bine, măcar atât. Bun. Hai să facem numerotare. Eu am ajuns la o numerotare în care 1 va fi fix în centrul sistemului de coordonate, că avem un sistem de coordonate care se intitulează astfel. Y, X, Z. Și avem niște noduri care se intitulează astfel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mă grăbesc, încerc să fac cât mai scurt ca să pot să-l trimit cât mai repede, ca să poată să fie pe YouTube, ca să poată și dragii mei colegi să-și termine temele de casă. Bun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Avem 11 noduri, 11 key point-uri și cu astea vom lucra. Forțele se văd aici, nu le mai desenez și eu. Avem și o încastrare aici pe toată linia. Vedem mai târziu cum se face asta. Ideea e că e ușor. Cred că e cea mai ușoară parte. Încastrarea asta de aici să o faci. Ai apăsat două butoane și e gata, nu pune nicio întrebare, ea doar există, săraca. Bun. Don't save, nu salvăm așa ceva, eu am în foaie în față. Deschidem ANSYS-ul. Yes. Și cu ANSYS-ul deschis vom face temă de casă, underscore. Recomand folosirea underscore-urilor și nu a spațiilor, pentru că este posibil să nu vi le citească la un moment dat dacă așa are ANSYS-ul chef. Că practic el n-a fost făcut cu gândul ăsta, el a fost făcut să opereze din CMD și CMD-ul câteodată n-are chef să citească spații. Tema de casă, stere, ok. Salvați într-un fișier, într-un folder. Salvați fișierul într-un folder pe care știți să ajungeți instant. Eu am salvat pe desktop în folderul de facultate, în MEF, în ANSYS. Ok. O să vă fac, apropo, și foarte multe fișiere de tip asta. Asta. Așa că recomand să nu fie pe desktop, faceți măcar un folder separat. Hai să nu mai pierdem vremea. Tu aici. Trageți de ele așa și se lipesc ele singure pe Windows 10 și 11 și 7, mi se pare. Hai să dăm coordonatele repede, ca să pot să mă duc și eu la facultate liniștit. Sunt ținut aici sechestrat și îmi trebuie neapărat ajutor mental.
Material props, avem material models, unde o să selectăm structural, linear, elastic, izotropic. E, numărul modulului de Young, în cazul nostru este 210.000 și coeficientul lui Poisson este de 3. Ok, am terminat cu asta, trecem mai departe, secțiuni. Noi avem BIM folosim, avem o secțiune comună, un pătrat. Putem să selectăm mai multe aici, inclusiv Happy Face, User Selection, puteai să desenezi un cartof, dar mai avem BH, care vor fi 7 cu 7 în cazul meu. Ok, am terminat și cu secțiunea, trecem mai departe la Modeling, Create Key Points in ActiveCS. Mă mișc repede pentru că vreau să se termine filmarea cât mai repede, voi puteți să mai dați înapoi, dar pierdeți timp precios dacă se încarcă mai greu filmarea, că suntem cam aproape de deadline. Nodul 1 vreau să fie fix în buricul sistemului de coordonate, adică în 000. Apply. 2 vreau să fie pe axa Z, o să fie punctul ăsta de aici, vreau să fie pe axa Z cu 25 de unități de măsură. El crede că sunt unități de măsură. Fraierul nu știe că sunt milimetri. Am zis-o. Glumesc așa, dar de ce să funcționeze, el știe mai bine de ce. Ca să nu se complice cu calculațiunea probabil și cu prea multă memorie ocupată. Oricum, dacă lucrezi cu o unitate de măsură în ceva, lucrezi în toate. Deci dau 35 aici, pentru că mergem doar 15. Aici este nodul 5. Continuăm, 6 e la 15. 7 e la 0. Deja am făcut mai mult de jumătate, mai avem doar 4. 4 bucăți. Asta este pe 100 și da, este tot pe 0 pe Z. Apply. Nu are 0 cu 0. Cele are Y-ul 0 și Z-ul 50. Nu știu ce m-am blocat. 50 cu 50. Apply. Haideți să vedem cum arată. 11 trebuie 50 cu 50. Apply. Ok. S-a întâmplat aici cu nodurile, key point-urile mele. 150-50, 11, 150-50. Am dat 10-le prost. De-aia m-am blocat. 10-le trebuie să fie... Y-ul cu 0. Apply. Și 11-le ca să fiu eu sigur. 50 cu 50 era, dar era ok. Cancel. List. Key points. Aici vă verificați. 0 cu 50, 50 cu 50. Ok. Ca să le și vedem. Privire izometrică, octele. Late. Ele sunt. Bun. Foarte important acum. De-aia am și nevoie de mai mult ecran. Linii. Ca să facem linii avem nevoie de key point-uri. Aici am făcut key point-urile de straight line. Un click pe fiecare nod. Nu trebuie să dați apply. Am dat apply din obișnuință. Un click pe fiecare nod și le legați ca să semene măcar. Că cine se aseamănă se adună și noi vrem să adunăm un punctaj la materia asta măcar. Bun. Am făcut toate astea. Toate? Sper. Nu lipsește asta. Acum sunt toate. Ok. Nu vă speriați. Plot, multiplot, acum au revenit. Dar au plecat numerele de data asta. Ce facem? Numbering, key points, line numbers, node numbers. De ce node numbers? Vedeți instantaneu, imediat. Acum, 2 secunde. Atâta vă cer, nu mai mult. Am terminat cu liniile, începem cu nodurile. Pe key point-uri. De asta am făcut key point-uri. Bim, bim, bam, bam, bum, bum. Și ar trebui să aveți 11 key point-uri. 11 noduri. Momentan. List, nodes. Ok. Sunt 11. Perfect. N-ai greșit nimic. N-ați greșit nimic. Acum atât ce am făcut pe key point-uri. Practic, dacă vreți ceva mai fin, ați putea să dați fill in between nodes. Dar eu chiar nu consider că e nevoie de așa ceva. Abia ce am făcut una cu 1750 de noduri, că am vrut eu să mă distrez, să învăț cum funcționează mesh-ul.
calculatorul meu a început să laptopul a început să leviteze, că se învârteau ventilatoarele atât de tare. Nu vă recomand. Suntem toți oameni. Dăm aici frumos pe mesh, dăm pe lines, selectăm toate liniile necesare și am băgat un mesh. Ok. Ce frumos l-a făcut. Direct 112 noduri. O treabă n-are vărul. L-a făcut, nici nu s-a gândit, nici n-a clipit, nici nimic. E perfect. Ce să mai vrei? A făcut mesh-ul bine. Odată ce a făcut mesh-ul, noi acum trebuie să băgăm loads. Define loads, apply, structural, displacement avem pe linia asta, că v-am zis eu de încastrare. Opa! Da, așa că avem aici probleme. Hai să ne băgăm și noi mai aproape de linia asta. Că mi se pare că selectează ea ce vrea. Online. Nu selecta bine, doar că mi arăta elementele pe care le selectează. Toate gradele de libertate le vreau blocate și avem 3 încastrări frumoase aici. Bun. Hai să continuăm. Mai avem aici 3 forțe de pus. Nu mai suntem la displacement, suntem la force sau moment. Key points. După nodes avem astea două de aici din capete. Ok. Care vor fi pe axa X de... Unde erai? Aici. Pe axa X de minus 3 kN. Un F este, în cazul meu, 3 kN din câte se vede aici. Deci îl punem de 3. Doar că nu-i 3 și atât. E 3 minus. Că axa X merge așa. Deci e minus 3000. Minus 3000, valoare constantă pe X. Ok, a pus ambele forțe bine, ca în desen, cum s-ar zice. Și mai avem aici încă un nod pe care l-am pus mai special aici. Care asta de aici este pe axa X, doar că este de 3 ori mai mare. Este 3F aici. Ok. Și acum le avem și pe alea, avem și blocaj. Am făcut tot. Hai să vedem dacă ne-a făcut elemente. Aia e curiozitatea mea numărul 1. Știam că și face elemente. List elements. Ohoho. Ce frumos le-a făcut. 50 de bucăți. Vreți să fie mai fin? Mai puneți niște noduri aici. 4 noduri ați pus aici cu fill in between nodes pe care o să vă fac imediat. Hai să dăm save database acum, ca să pot să șterg după aia nodurile, ca să vă arăt și aia cum e să faceți mai diferit față de alții, în caz de vreți să nu zică cineva că ați copiat și ca să și puteți să înțelegeți ce ați făcut mai bine. Bun. Am aplicat asta, avem elemente, solution, putem să dăm solve, current ls, ok și ne dai solution is done. Cel mai frumos mesaj pe care puteți să-l primiți. Bim, bim, bam, bam, încastrare, forțe, nu știu ce, nu contează asta. Pe noi ce ne interesează? Ne interesează plot results, deformed shape. Vrem să vedem cum se deformează. De aici ce se deformează bruzul. Hai să dăm și noi un plot controls, numbering, scoate și tu punctele de pe noduri. Ce frumos se deformează. Perfect. Păi, ce să mai? E 10. E niciodată RMU pe calculator nu să se compare. RMU pe foaie nu o să se compare cu nebunia asta aici. Mai puțin la controlul camerei. Controlul camerei chiar mă enervează, dar în același timp e și plăcut că am obișnuit deja de pe AutoCAD. Bun, avem corpul deformat, avem contour plot, puteți să dați soluția notală, vă arată aici stresul, toate o să arate la fel, doar că vă arată piesa deformată și e bine. Da? Vă arată numai cu roșu, nu înțeleg de ce vă arată numai cu roșu, puneți niște poze, asta nu știu să vă explic. Bun. Avem preprocesare, resume database, de unde eram noi mai devreme. Meshing, am de gând să șterg mesh-ul de pe linie. Toate liniile pe care le avem. Toate, da? Ok. Toate, nu mai există mesh nicăieri, plot, multiplot, încă mai avem linii, încă mai avem forțe. Nu e nicio problemă de asta. Și acum putem să facem ceva ca să vă diferențiați de alții. Intrăm frumos pe modeling, create, nodes și băgăm fill in between nodes. Și avem între nodul 4 și 11. Ok. Între nodul 4 și 11 o să vreau un nod, 2 noduri, 3 noduri. Câte noduri vreți să vă diferențiați? Eu pun 2 noduri. Începând cu nodul 12, că aici avem 11.
Noi am pus câte un nod în fiecare de asta, așa că de acum începem cu 12, că 11 e deja folosit și toate înainte de el. Increments 1. Vrem să crească cu 1 între noduri. Ok, și avem 11, 12, 13. Perfect. Puteți să faceți asta și la asta. Tot la fel. Vrem simetrie totuși, nu? 2. Începând cu nodul 12, 13, începem cu 14. Tot așa. Hai să vedem cum arată. Începem cu nodul 16. Începând cu nodul 18. Ok. Vreți să fiți mai... i-am dat să pună mai multe noduri. Nu contează, astea sunt detalii. N-are treabă. O să-mi dea mai multe noduri după aia aici. Vreau și o plot, multiplot. Nu mă interesează nebunirea astea de aici. Ce mă interesează în schimb? Sau... mă, să-l fac. Hai să-l fac decent. Delete nodes. Hai să-l facem frumos. Dacă tot ne pune să-l facem, măcar să fie simetric. Plot, multiplot, nu mai există nimic acolo acum. Bă, nou, ce-a pățit acolo? Nu se poate așa ceva. Bam, bam, bine. Plot, multiplot. M-am grăbit și vorbeam și nu mi-am mai dat seama de ce făceam. Create nodes. Filling between nodes, între nodul 1 și 9. Ok, o să vreau să apară între nodul 1 și 9. Vreau să fie două noduri. Starting node number 16. Cu incremente de 1. Perfect. Altceva acum. Nu știu ce s-a întâmplat acolo. Ok. Două noduri, începând cu nodul 18. 1, 1, 1, 1. Altceva. Bun. Acum că avem toate astea, mergem frumos. Închidem asta. Meshing Mesh Lines. Selectăm iar toate liniile. Bun. Odată ce am selectat pe toate, ok. Ne-a dat mesh, e mai fin, sunt mai multe noduri. Puteți să dați filling between nodes câte noduri vreți voi peste tot. Nu contează. Odată ce ați făcut asta, după ce ați făcut mesh-ul, puteți să vă uitați, vedeți dacă aveți elemente. Ideea e că ar trebui să aveți elemente dacă ați folosit asta, mesh-ul. Și ar trebui să fie mai multe. Vreți să vedeți cum arată cu foarte multe? Hai să vă arăt că oricum solution, current ls, ok, dacă ați urmat totul cum trebuie, solution is done aici și ar trebui să poată să fie deformeze. Reprocesare, clear mesh, pe linii, de fapt nu, cancel, pe linii, doar pe linia asta, ok. Plot, multiplots și avem doar o linie aici. Mesh, pe linie, stai, cancel, modeling, delete, nodes. Nodul 18 și 19 le vreau șterse. Ok. Câte noduri avem noi aici? 124 văd că e cel mai mare. Deci de la 124 începem. Hai să râdem puțin cum decolează nebunia asta. Unde ești? Modeling, create, nodes, filling between nodes, între nodul ăsta și cu picked node 3. Da, ăla e. Pick node is 10. Ăla e 10? Da, perfect. Bravo. Ce citește gândurile nebunia asta? Între 3 și 10, da? Da. Number of nodes to fill. Sunt 100 de milimetri, eu vreau 100 de noduri. Starting node number 125, și aici avem 124, să nu treacă vreunul peste altul. Ok. După cum se poate observa, sunt o leacă de noduri aici. Și după ce îi dăm mesh, o să fie o leacă și mai multe. Sau puțin, cum ziceți voi la București. Mesh. Mesh lines. Linia asta, ok. Hai mă, că n-a făcut chiar așa de multe. N-a făcut mă chiar așa de multe.
Și cam așa mi-am făcut eu tot ăla meu, cât mai multe noturi. Și partea amuzantă e că tot funcționează exact la fel. Soluție, current ls, ok, solution is done. General post-processing list results, plot results, deformed shape, deformed plus undeformed, ok. Tot la fel se deformează, doar că putem să comparăm aici. Dacă e să ne uităm la ea foarte, foarte fin, asta de aici, cu mai multe noduri, ar trebui să calculeze mai bine. Da, deci le-a luat așa. Și-a făcut el nodurile lui. Poate să calculeze doar simetric. Da. Deci le-a luat pe alea de au plăcut lui mai mult. Trist. Oricum, nu contează. Ideea e că poți să-l faci o căruță de feluri. E foarte simplu asta în BIM. Opinia mea, chiar e distractiv în anumite circunstanțe. Și e ușor de înțeles. Dacă vă dă vreo eroare, uitați-vă înapoi, uitați-vă ce ați făcut, uitați-vă ce eroare vă dă. Dacă vă scrie ceva în eroare de element, n-a fost mesh-ul cum trebuie. Dacă vă scrie ceva în eroare de noduri, posibil să fi dat click pe lângă și să fi selectat alt nod și nodurile voastre posibil că vor să se pună aici. Posibil că nodurile voastre vor să se pună așa. Că ați dat click-ul ăsta de aici, vor să se pună așa nodurile voastre, în loc să stea pe linie. Și de asta, eu am primit eroarea asta în clasă, când m-am grăbit, am apăsat din greșeală pe alt nod, în afară de asta din colț, cum am primit și aici cu alea două, doar că le-a selectat bine. Și m-am trezit că îmi pleacă un nod cu 1.000.000 de milimetri, odată ce acționează forța pe el. Și asta eu m-am întrebat pe ce naiba e asta. Și până la urmă, după mai multe șiruri de întrebări și scărpinat de cap și vorbit cu profesorul, am reușit să ne dăm seama că am apăsat eu prost pe ceva. Și am stat să mă uit pe ce am apăsat prost și am văzut după aia noduri în spațiu când mă uitam la ele. Greu să-ți dai seama. Dar acum știu. Și dacă vă mai dă ceva eroare de linii, cel mai probabil nu străsați echipointurile bine. E o șansă să nu fie puse alea bine. Linia e posibil să nu fie pusă bine, să vă lipsească o linie. Cine știe. Pot să apară multe chestii. Ideea e, sper că v-am ajutat. Ideea e că tema asta nu știu câte puncte are, dar asta vă oferă măcar jumătate din punctajul ăla și da, eu vă urez succes. Și țineți minte mereu, save everything în ANSYS-ul ăsta și save database-ul ăsta să-l apăsați des. Spor băieți, restanțe puține.